Horoscopul nativilor pești pentru anul 2021 sau pentru aceia dintre nativi care au ascendentul în această zodie. Să vedem întâi ce spune gromovnicul din Bătrâni despre anul 2021. Spune că anul 2021 este guvernat de planeta Saturn. Dacă este să judecăm după gromovnic, acest an poate fi unul destul de dificil pentru nativii pești, ca semn de apă, semn mobil, semn dual. Saturn este o planetă căreia îi place punctualitatea și stabilitatea. Peștii sunt niște emoționali care nu cunosc niciun fel de stabilă atunci când simțurile lor sunt atinse. Saturn iubește structura, peștii n-au auzit de așa ceva. Haideți să fim puțin mai optimiști în relația Saturn-pești și să ne gândim puțin că această zodie are ca guvernator pe Jupiter, opus lui Saturn. Dacă Jupiter expandează, invită la aventură, Saturn concretizează și restricționează. Dar ei sunt buni prieteni pentru că sunt puternici amândoi și dau o nuanță foarte precisă horoscopului. Nelimitaților pești li se materializează niște borne de hotar, lucru care îi poate nedumeri la început, dar care pot să constea într-un fel de orientare a acestor nativi, orientare în timp, în spațiu, avantaj pești. Gromovnicul zice că sub planeta Saturn e bine a începe învățătura și a schimba vechile obiceiuri. Peștii sunt un semn mobil, abia așteaptă să se poată mișca. Concluzionăm deci că anul 2021 nu va fi un an deloc îngrijorător pentru nativii pești, ci dimpotrivă poate să fie unul chiar productiv, dacă din Saturn și din Jupiter îi fac complementaritate și nici de cum dualitate. În general, nativii zodiei pești au trăit un an 2020 lângă prieteni, cu ochii ațintiți spre nevoile acestora. Nativii pești au avut o vedere de perspectivă asupra lumii, înțelegând nevoile și tendințele celor mulți, trecând cu ușurință de la cazuri particulare la cazuri generale. Acum nativii au posibilitatea să facă un pas înainte și să simtă toate acestea, să umple golurile rămase pe o înțelegere rațională și logică cu emoții și simțiri și mai ales regăsirea aproapelui. Marea conjuncție dintre Jupiter și Saturn, care se întâlnesc pe 21 decembrie 2020, își exercită influențele în foarte mare parte din anul 2021. Pentru nativii zodiei pești, această conjuncție are loc în domeniul sacrificiului de sine, pentru cauza celor mulți. Mai are loc pe domeniul zonei retragerii din lume și a introspecției. Fiecare dintre nativi va înțelege singur în care dintre ipoteze se găsește. Profesia și cariera pentru nativii pești are de reglat niște conturi în acest an 2021. Acest domeniu a avut un trecut pe care trebuie acum să-l regleze. Cum? Va înțelege fiecare dintre nativi dacă trecutul le-a proiectat realizări sau dimpotrivă, dacă au niște lecții mai dure din trecut de trăit acum. Depinde ce au făcut și depinde ce atitudine au abordat și ce au gândit, mai ales odată și odată, pentru că și gândurile se plătesc. La începutul anului, în domeniul carierei și al poziției sociale, avem planeta Venus. Poate însemna un dar nesperat, o atmosferă plăcută, o activitate care se armonizează cu individul, sau aceste daruri sunt daruri otrăvite venind să le arate nativilor cât de bine ar fi putut să fie dacă. Și iar ne întoarcem în trecut, dacă n-aș fi făcut cu tare lucru, dacă n-aș fi gândit așa. Perioada ianuarie și cu aproximație jumătatea lui februarie este perioada în care nativii sunt sfătuiți de către astrologul zodiacul să nu ia inițiative, să nu se lasă atrași în activități riscante. Foarte greu le poate reuși ceva nou. Pot avea succes în a termina proiecte începute și care au trenat, lichidarea de restanțe în activitate, dar mai ales nativul trebuie să se ocupe de el însuși, de structura sa cea mai intimă și mai sensibilă. Rugăciunea și meditația sunt cele mai recomandate. A doua parte a lunii februarie și luna martie reprezintă o perioadă de înflorire a nativilor. Deși domeniul mai puțin activ al horoscopului este locuit de planete puternice, care ar da nativilor tendința de a renunța la propria afirmare și de a se dedica celorlalți, energia fizică și farmecul personal îi trag în partea cealaltă, către ieșire în lume, către inițiativă, către afirmare. Dar nemulțumirea este destul de evidentă. Nativul fie dorește comoditatea, fie are la locul de muncă o persoană care nu-l are la suflet
și pe care dorește să o ocolească cât se poate. De aceea viața profesională este umbrită de una dintre aceste două posturi. Sub nicio formă nu mai dorește nativul să se ocupe de probleme de serviciu, pentru că prietenii îl antrenează în tot felul de activități, una mai tentantă decât cealaltă. Luna mai este dedicată excursiilor, drumeților și a conversațiilor lungi cu prietenii și a activităților plăcute de grup. Mijlocul verii îl găsește pe nativ destul de șifonat. Destul de șifonat atunci când vine vorba de responsabilități și de profesie. Nu îl tentează nimic, nu îl interesează nimic. Este într-o stare de visare și parcă plutește peste toate. Deși ar fi câte ceva de făcut, nativii trec peste activitățile profesionale, limitându-se la strictul necesar. Alții pot chiar claca și pot să lase totul de izbeliște. Este nevoie în această perioadă de un pic de voință. Mereu trebuie să vedem partea plină a paharului și să înțelegem că o perioadă din aceasta trece. Nativii să socotească ce au câștigat și ce au pierdut sau ce au de câștigat și ce au de pierdut. Din păcate, toamna așa se desfășoară până la sfârșit. Noiembrie și decembrie, însă, plățile care se fac, eventualele premieri, vin să mai învioreze nativii și viața profesională devine ceva mai agreabilă numai pentru aceste câștiguri, dar nu foarte agreabilă nici de data aceasta. În ceea ce privește banii, mai tot anul 2021, nativii sunt tentați să facă tot felul de năzbâtii atunci când vine vorba de sume de bani sau de administrarea bunurilor materiale și valorile pe care le are în posesie. Este expus la niște riscuri și astrologul zodiacul este de părere că tot anul nu strică să aibă o atenție sporită la tot ce înseamnă cheltuieli, investiții, negocierea unor contracte mai ales și să aibă tot timpul în minte balanța între câți bani intră, câți bani cheltuie. Începutul anului găsește pe nativii pești destul de deziluzionați de lume și încearcă să se retragă. Fie nativul a pierdut bani și dezamăgirea este foarte mare și nu îl mai interesează nimic, fie dezamăgirea să pornească tocmai de la niște venituri care n-au venit sau care i-au fost tăiate nativului și atunci dezamăgirea vine să facă să se retragă și banii nici atât nu mai vin și așa mai departe. Este așa un fel de angrenaj în care intră și care este mai puțin plăcut. Dar banii vin în luna aprilie din activități pe care nativul le desfășoară în slujba societății, din profesie în general, activitatea profesională. A fost antrenat în acțiune și a asumat niște responsabilități, le-a onorat și acum vine răsplata. În perioada lunii iulie-august, nativii sunt tentați să facă ceva nebunesc. Sfatul astrologului zodiacul este să nu se lase seduși de propuneri tentante de investiții curajoase, jocuri de noroc, pariuri, cumpărături costisitoare, așa zis chilipiruri, în care să se arunce cu curaj. Atenție la capitolul bani în această perioadă, cea mai recomandată acțiune este inacțiunea. În luna noiembrie vin niște plăți de care poate nativii chiar și uitaseră. Se deblochează niște fonduri și nativii simt că acești bani înviorează viața profesională pentru că plățile vin tocmai din activitatea profesională. Sfârșitul anului, din păcate, nativii și uită de faptul că totuși s-au câștigat niște bani, că totuși s-au plătit niște facturi, că totuși s-au făcut niște cumpărături, și-au permis niște plăceri, uită de toate acestea și uită că le-au intrat totuși niște sume importante de bani. Să nu uităm că nativii pești au o stare ruptă complet de realitate și nu în anul 2021. Ceva timp înainte și ceva timp după 2021, nativii sunt mai puțin realiști și atunci pun pe primul plan emoțiile. Dacă emoțiile lor au fost negative din vari motive în anul 2021, atunci va uita complet și de avantajele materiale pe care le-a putut avea în acest an. De aceea, conștientizarea acestei stări îi poate ajuta să se concentreze pe chestiunile materiale, deci forțat trebuie să se concentreze pe chestiunile materiale, să facă un minim efort ca să facă niște socoteli și atunci perioada nu o să-i mai jeneze atât de tare și nu o să mai fie plină de regrete, ci pur și simplu și nu or să cadă într-o adevărată jenă financiară. În dragoste, nativul are o perioadă destul de lungă care depășește anul 2021, destul de interesantă pentru că are un Neptun pe domeniul personalității, cum am spus și la celelalte capitol, care îi dă așa un aer de fie ce-o fi.
La capitolul dragoste poate că este de preferat să lase lucrurile să curgă, dar există mici capcane pe care nativul este nevoie să le evite și să le evite cu ajutorul rațiunii. Începutul anului 2021 se anunță un flirt la locul de muncă, dar care, din păcate, nu face decât să complice lucrurile. Fie persoana vizată este genul de care nu mai scapi, fie este genul de care nu te atingi. Și în ambele situații nativul nu câștigă mare lucru din acest flirt, mai degrabă își dă peste cap relațiile profesionale, viața profesională în general. Această, să-i zicem, relație nu vine întâmplător, nativii au de gândit la trecutul lor. Atitudini neconforme, gânduri rele, gesturi lipsite de armonie, mai ales față de parteneri de cuplu, și neînțelegerea celui de vis-a-vis, vine acum să-și ceară plata. Această stare durează ceva vreme și poate să-și pună amprenta, din păcate, asupra întregului an. În iunie însă nativul este foarte posibil să înceapă să conștientizeze, deci aceia care conștientizează că așa ceva nu mai merge, și fac un pas ferm către o persoană care bănuiesc ei că le-ar putea trezi interesul. Și chiar poate către persoana de la servici, poate să facă acel pas, care i-a necăjit efectiv. Depinde fiecare de situație, sunt situații diferite de la un nativ la altul și fiecare nativ își dă seama în care situație este. Să întoarcă spatele complet acelui flirt sau să se ducă cu pași hotărâți către el ca să transforme această joacă într-o pasiune adevărată, într-o relație adevărată. Marea pasiune, trăiri pline de amor, apar în iulie în viața nativilor. O nouă cunoștință sau reaprinderea flăcării chiar într-un cuplu vechi, într-un cuplu stabil, fac din luna iulie o lună a amorului nebun. Prietenii pot avea un merit în aceasta deoarece intervin la timp, fie că le prezintă nativilor o persoană care le trezește sentimente pasionale, fie că le deschid ochii asupra situației și îi ajută să conștientizeze o situație. Mă, vezi că ai lângă tine o persoană care îți poate oferi cu tare lucru, pasiune, și încep să judece altfel nativii aceste lucruri. Fie că îi pun pur și simplu, îi trag de mânecă fără referire la o persoană anume și le spun, băi, nu mai fi cu capul în nori. Vino cu picioarele pe pământ și gândește rațional în ce ai intrat și ce poți face. Și atunci nativii parcă au așa un șoc și se trezesc pentru câteva clipe, dar acele clipe sunt foarte importante, sunt fundamentale pentru viața sentimentală. Pentru aceia care se și grăbesc să facă pasul, luna septembrie este aceea în care încep demersurile pentru o căsătorie sau poate să fie luna în care nativii încearcă să-și repare o căsătorie care intrase așa într-o zonă de rutină. Încep cereri în căsătorie, umblat pe la părinți, căutat, propus nași și așa mai departe. Sfârșitul anului este trăit destul de lin, în dragoste nu se întâmplă noutăți, nativii savurează cele petrecute în ultima perioadă și totul intră într-o stare așa plăcută de liniște. În ce privește sănătatea, anul 2021 poate să însemne pentru nativii pești începutul unei perioade în care o serie întreagă de afecțiuni, care au fost tratate greșit sau insuficient tratate, se activează, se cronicizează de fapt. Dar mai poate fi și trezirea conștiinței nativilor asupra unor greșeli pe care aceștia le-au făcut în trecut. Deși aspectele conduc către cele de mai sus, trebuie să avem în vedere câteva lucruri care privesc astrologia medicală. Nativii trebuie să știe că astrologia medicală dă informații cu privire la predispoziții, la modalitatea în care un nativ poate să evite recidivele, la grăbirea vindecărilor, dar în cazul unor simptome clare, mai ales dacă acestea persistă, prezentarea la medic este obligatorie și definitorie. Există în luna iulie o predispoziție la mici accidente sau la intervenții asupra corpului. Nu trebuie să ne speriem, poate să fie o simplă vizită la medicul stomatolog. Începutul lunii august poate aduce câteva kilograme în plus. Mai este un aspect legat de luna august, acela expandării unor probleme de sănătate prin trecerea lui Jupiter către ascendentul nativilor și amplificarea oricăror probleme de sănătate care există în corp, în cazul în care acestea există, evident. Dar tot în această perioadă pot să existe simptome care să anunțe afecțiuni legate de inimă sau inflamații cu febră. Apasă subscribe dacă vrei să fii informat despre activitatea noastră.